Vă salut, dragii mei și dragile mele! Sunteți pe canalul Frumuseții Vârstei Elegante. Sunt Veronica Sandu, medic-cosmetolog, specialist al modului de viață sănătos. Pentru doamna Greta, fidela mea abonată, care vine cu comentarii foarte sofisticate, de susținere, de motivație, îți mulțumesc foarte, foarte mult, draga mea prietenă Greta. Și la solicitarea ta, astăzi public cum eu prepar pateul din măsline cu semințe de floarea soarelui. Dar mai întâi vreau să zic că din toate experiențele mele, care le aplic în practică, din cunoștințe, din toate rețetele care le mai iau de pe undeva, așa, de pe unde le mai strâng, câte vegetariene bune pentru sănătate, care le fac bine. Această rețetă am luat-o de la Centrul de Sănătate Lifestyle din raionul Leova, satul Sărata Galbenă, unde este un centru de sănătate foarte deosebit de celelalte clasice care se află la noi în Republică, eu nu știu de altă parte, care la baza lui stau cele 8 principii ale sănătății și la baza lui stă dezvoltarea fizică, mentală și emoțională. Unde aveam și ore culinare, unde doamna Elena, o doamnă foarte generoasă din România, mi se pare că așa centre mai sunt și în Podiș și în Herghelia, ne învăța cum să gătim gustos și sănătos, cu produse ieftine și binevenite pentru sănătatea noastră. O să vă atașez linkurile filmulețelor ce țin de acest centru, cum ne alimentam și ce făceam noi acolo, și totodată playlist-ul cu bucate. Dar pentru toți iubitorii și toți gurmanii de bucate interesante, vă prezint acest pateu care l-am preparat din măsline și din semințe de floarea soarelui. Dar mai este ceva acolo. Să avem poftă, să ne simțim bine, să înaintăm în vârstă frumos, elegant, și din interior și din exterior. Eu vă iubesc, vă îmbrățișez și cu drag de voi! Aștept comentariile voastre. Dacă cineva din voi va încerca acest pateu, să-mi scrieți, v-a plăcut sau nu. Și puteți să-mi scrieți și alte pateuri deosebite pe care le preparați voi. Preparam pateul din măsline, semințe de floarea soarelui. Voi adăuga ceapă și usturoi. Aici am 300 de grame de măsline verzi, fără sâmbure, cu marinadă. Semința de floarea soarelui am uiat-o pe noapte. Acum o să o scurg. Semința hidratantă. Semința a fost muiată pe noapte și vreau să vă arăt cum arată ea. Chiar a dat aici și germeni. Este foarte gustoasă, moale, plăcută și are un gust proaspăt de semințe de floarea soarelui. La fel atunci când mâncăm semințe proaspete culese de pe floarea soarelui. Este foarte gustoasă. În așa mod, ele se vor da mai ușor prin blender sau mixer. Și voi tăia ceapa mărunt. Iată așa am tăiat ceapa și usturoiul. Și le punem la blender. Dacă aveți blenderul sau vasul mai mare, adăugați și totul se amestecă. Neam, neam, să avem poftă! Foarte gustos și foarte delicios! Vă aștept și la alte filmulețe!